Vă salut, prieteni. O partidă fulger astăzi, o partidă maxim 2 ore. Știu că este aproape imposibil să pescuiești în 2 ore, dar atât am putut să prind și eu să fur din timp. Da, este 3:20 și maxim 2-3 minute ajung și la locul de pescuit. Sper eu cât mai repede să-mi fac nada. Imediat o să trec așa rapid pe nadă, vă arăt repede, o să pescuiesc și la coșuleț. O să revin fix când ajung acolo, o să vă arăt nada repede și cu ce pescuiesc și îi dăm drumul repede la pescuit. Bun, fraților, nu uitați cele 3 butoane magice. Știu că sunt mulți oameni noi pe canal, dacă încă nu ați apăsați acolo jos clopoțelul și o să avem de învățat unul de la altul. Da? Bun, hai, revin. Bun, prieteni, am revenit așa cum am promis. Asta o să fie nada pe care voi pescui, da? Nada Method Green, o nadă verde la culoare și ca particule ceva micropelete de 2 mm de miere. Eu m-am cam învățat cu peletele de 2, știu să mi-l prepar, știu să mi-l fac așa cum trebuie. Imediat o să-mi fac, nu o să fac mult pentru că am zis maxim 2 ore, nu știu dacă pot să prind 2 ore, așa că sunt un pic pe grabă. O să fac, nu știu, 2000 de nadă probabil și cu ceva peleți. La călic voi folosi, bineînțeles, vinmuși. Și de data ce o să-mi sondez cât de cât așa o zonă, o să revin și cu montura. Satul meu, dacă pescuiți pe taluz, pe dale, nu știu să aveți așa, o gălitușă, o greată, ceva legată cu o bucățică de sfoară, 1 metru, 2 metri, nu contează cât, vă ajută tare mult. Haideți să prepare pe de foarte puțină nadă, pentru că ați văzut pe ultimul timp de prețioase sunt nadele și nu vreau să mai fac absolut deloc risipă. Haideți să vă arăt repede și așa ca textură nada. Ia uitați, cam asta e, așa, o porțiune cu soare, o porțiune cu umbră. Da? Cam așa arată, foarte fină la atingere. Se face cam, să zic eu, atât. Cam atât, eventual, voi, hai să mai fac repede o mână, deci cam 5 mânuțe de nadă. Plus ceva mic perete, să avem acolo ceva particule. Am atât. Amestecat. Asta au amestecat peleții. Acum repede umezim. Așa, amestecăm. Da? Nu uitați când amestecați nada să țineți cumva, așa cum am mai învățat degetele, un fel de mixer așa. E, nu este neapărat, să zicem, o regulă bătută în cuie, oricum la pește nu e nimic bătută în cuie. Ia, deja nada nouă la feeder. Da, nada, nu se mai dau și altă nectare, probabil, nu știu dacă va mai necesita. Vedem cât vor trage peleții din nadă. Hai să mai arunc puțin apă, o lăsa repede să tragă. Nu o mai sitesc pentru că oricum am fita la mine, mai sunt pescuit viteză. Nu știu dacă am avut o pasire așa mai scurță decât atât decât cea precedentă, așa că asta e. Hai, revin când montez manseta și sondez. Un prieten, am terminat și de sondat și de făcut monturi. Voi folosi un coșuleț de 30 de grame, un forfac de 80 de centimetri. Din star voi pleca cu un forfac mai lung, iar căligul de la Preston de 18. Am zis, la călig am arătat, voi folosi filmușii și nada, asta este Method Green-ul cu ceva peleți. Am zis, o să trec cât de repede pot peste introduceri, peste absolut orice prezentare, pentru că nu am timpul la dispoziție. Maxim o oră și jumătate mi-a mai rămas de pescuit, așa că hai să-i dăm drum. Da? Voi încerca o nouă metodă de a agăța virmușii. Da? Unul de celălalt capăt, de cel ascuțit, iar pe cel de-al doilea voi încerca să-l bag ca un fel de râmă, tot din capătul subțire. Da? Ceva de gen. Și-l voi scoate pe la
jumătatea lui. Hai să vedem ce iese. Voi face și o încărcare și voi încerca pe cât posibil să nu mai opresc filmările. Na, dar nu voi presa tare, n-are rost. Cam așa arată. Hai să vedem, să-i dăm start partidă. Să vedem ce iese ca distanță. Nu știu dacă v-am spus distanța undeva în 15 metri maxim. Adâncimea, sincer, nu am mai stat să mai calculez, să mai măsur adâncimea, pentru că nu mai vreau să mai pierd timp. 3 minute pe așteptare și vedem ce iese, că timpul este scurt și sper să am măcar o trăsătură. Ia să vedem că avem acolo pe unchi un drill. La... Oh, frumos oricum! Bravo! Biban la bucățică. Lumea pescuiește la ce poate. La perioada asta deja, nu știu, este o perioadă destul de rece, așa că în zona asta cam slăbuți cu activitatea la pește. Vedem ce ne rezervă partida asta fulger. Ia uite, am și avut prima trăsătură, fratele. Ăla-i. Cred că a venit și primul pește, dacă nu mă șel. Hai să vedem dacă a venit. Deci nu cred, la 1 minut și 30 de secunde. Ia să vedem dacă îl și avem. Ah, ba da. Ha, uitați-vă. Ia uitați-vă și voi pește. Primul pește, frate, la 1 minut jumate, lasi. Deci măsurat. Ia lasi. Cât degetul mic. Nu cred așa ceva, deci n-am cuvinte. Hai că asta e bun. Bun, primul lanseu, primul pește. Ha, să-i dăm bătaie. Trebuie să prindem și ceva mai răsărit, eventual. Dacă tot asta o să-mi tragă, voi încerca să... Ori să măresc căligul, ori să... Pun mai mulți viermișuri pe călig. 3. Voi începe să pun 3. Deci am început cu 2. Tot timpul trebuie să începeți, sau cel puțin eu asta fac la fiecare partidă și la metod și la pășuleț, să încep cât mai fin. Fier de 0,12 la strună. Asta nu cred că am spus pe mai devreme pe introducere, dar fiind graba asta, v-am zis, uit. Da? Deci am un fier de 0,20 principal, ca strună un 0,12, iar căligul cât mai finuț, asta spuneam, că încep cât mai fin partida, iar pe parcurs, în funcție de cum se activează și pește și cum trag, pot face schimburi. Hai să vedem ce ne aduce următoarea trăsătură. Dacă vine, am uitat să opresc, să dau drumul la cronometru. Am zis să-mi uituc astăzi. Nu voi lăsa mai mult de maxim 3 minute, nu are rost să stau pe trăsătură. Am zis, am vrut să dau foarte aproape pentru că am sondat așa puțin în grabă și am dedus eu că undeva în 11-12 metri se termină aceste dale de beton, da? Unde se termină ele în apă, iar acolo la buza unde se termină dalele și începe pământul, mă gândesc eu că se strânge destul de multă hrană aducând-o curentul acolo și cred eu că acolo vor sta și ceva pești. Dar vă spun cum procedez eu, da? Dacă pescuiesc undeva în 10 metri, mai mă dau un 2 metri, 3 metri maxim în față, depinde acum și de adâncimea apei. Numai pentru că plumbul tinde să îmi cade, nu cade drept, da? Și tinde să vină așa către mar. Și consider eu că nu va mai cădea în același punct dacă eu pescuiesc în 12 metri și acolo și clipsesc, da? Va veni undeva metodul sau coșuleț undeva în 8-9 metri, da? Deci sub pragul nostru, unde ne dorim să pescuim. Așa că mergeți 2-3 metri mai în față și
va fi totul perfect. Hai să vă arăt acum puțin mai în aproape așa, cum procedez cu viermușii. Sunt foarte mulți peștișuri aici la mal. Nu știu dacă se observă aici pe la o palmă de cum începe apa, este plin de peștișuri. Da, voi încerca acum 3 viermișori. Să vedem ce ne spun cei 3 viermișori. Bineînțeles, primul îl voi băga. Haide să vă arăt. Mai bate soarele, dar nu știu dacă se vede foarte bine. Dar deci nu de capotul rotund, de capotul cel mai ascuțit, dar cât mai superficial așa agățat. Pe al doilea îl puneți normal, de capotul rotund. Și pe al treilea încercați să-l băgați de la capotul ascuțit, ca un fel de râmă. Da? Și scoateți căliul pe la jumătatea lui. Cam așa. Pornim cronometru. Să așteptăm iar 3 minute. Sfatul meu este să încercați rețeta de pe canal pentru ape curgătoare. Vă asigur că nu o să vă pară rău. Una de destul de lipicioasă, de cleioasă și absolut orice aveți în ea. Unde mai puneți că aveți și ingrediente naturale și cât mai proaspete. Da, am fost acuzat că măcinatul de semințe nu este șrut, că mai știu cum. Eu doar v-am prezentat așa cum am prepar eu și așa cum am prins, cum am avut rezultate cu ea. Hop, a fost ceva mai răsărit. Hai să vedem ce avem. Ia, hai să vedem ce avem. Opa, o să trage destul de mare contra. Ia să vedem. Ha, nu cred, tot îmbubit. Am crezut că e ceva mult mai mare. Ha, mă, și-a înghițit și căligul și n-am decorjorul la mine. Va trebui să urc să iau decorjorul. Asta e și peștele. Asta dătea contra nebună. Am crezut că e wow. Na. E ceva mic. Ha, opresc filmarea și mă duc să iau decorjorul că am înghițit căligul. Vedeți că am schimbat, n-are rost să stau să prind Ovid. Am pus un colic de 12 și un forfac ceva mai scurt, cam de 50. Modul de atașare al viermilor este la fel. Unul de vârful subțire, unul de capotul rotund și unul stil râmă. Să vedem acum ce ne aduce și schimbarea. Am văzut că este ceva activitate fix unde cam pe unde lansez eu. Și să vedem, să sperăm la ceva mai mare, dacă mai avea trăsături de data asta, pentru că odată cu schimbarea căligului posibil să nu am trăsături, dar hai să vedem. Nou la viermișor. Auzi, ce babușcă frumos. Șmecherul, frate, asta. Auzi. Schimbarea la călig. Au ce trăsătură brutală a fost. Fugi. Păcat că mi-a sunat telefonul și nu am putut să mai filmez săsătura, dar am zis că e ceva mare. Hai să vedem acum. Tot timpul după ce ajunge coșulețul jos, abia atunci puteți ușor întinde firul. Pentru a nu vă muta foarte, foarte mult coșulețul de pe locul nădit. Adică nu cred că ați vrea să pescuiți în 10 metri și să întindeți firul și să-l aduceți în 8 metri. Sau în 9. Este în zona acolo, dar știți cum e. Nu e ce trebuie. Dar acum, ia uitați trăsătură. Doamne, ce trăsătură. Cred că l-am ratat.
Da, m-am grăbit. Sau poate ceva. A, e ceva mic. E incredibil. De nou guvid. Nu pot să cred. Specialitatea casei, să zic. Așa. Așa. Doamne, ce trăsături sunt. Hai să vedem. Voi mai face maxim 5 lansări. Și voi încheia partida chiar mai repede de 2 ore, pentru că a intervenit ceva, o problemă personală și necesită rezolvare cât mai rapidă. Iau, a tras incredibil. La 16 secunde, frate. Acu, da, a venit. Oho, a venit. Asta se sper să fie tot o babușcă. Ia să vedem ce avem acolo. Aha, tot babușcă. Oho, asta da, frate. Frumoasă rău asta. Ia să zici. Ha, ziceți că nu e frumoasă asta. Fix ce vroiam eu. Chiar dacă am găsit un pic cam rău căligul și asta. Hai, e generos. Și ne-l dă. Hai să vă arăt și Nada, la care tot poftește Mister Babușcă. De fapt, combinațele, exact cum le-am prezentat și la început. Am metod vin cu ceva micropelete de 2. Fix ce trebuie. Hai. O eliberăm și așteptăm pe următoare. Deci strategia cu 4 virmuși a dat roade într-un minut și jumătate. Ceea ce mă bucur este că măcar avem activitate, avem peștele pe vad. Iată, am mai rămas. Uitați-vă și voi cum au făcut virmuși. Deci, îi face praf, da? Deci asta va fi ultima lansare, prieteni. Sper să mai prind tot un pește, măcar tot o babușcă. Destul de frumoase babușele. Haideți să facem o probă cu 5. Cu 5 virmișori și vedem cine aduce ultima lansare, da? Deci va fi ultima lansare, prieteni. Voi reveni imediat cu rezumatul partidei. Da, voi face un scurt rezumat să vedem cam ce am făcut, ce schimbări aduc la călig pentru a avea trăsături. Pe ultimul voi agățat-o de capătul subțire, cam așa, un fel de buchet ca la mreană. Ca să fiu sincer cu voi, să nu știți că nu am secrete de voi, la această lansare am presat Nada foarte tare, da? La fel voi face și acum, am presat-o destul de tare. Hai să vedem ultima lansare, să sperăm că va aduce și un pește. Dacă v-am spus, n-am pus vârful de 2 oz, vârful cel mai light, și atât de bine se simt drill-urile de numai, chiar dacă ea este o lansetă river pentru sălbatic, chiar îți dă senzația unei lansete ultra light. Chiar am văzut acum, ce trăsătură, frate, așa că să vede vârful, dar lucrează excelent, a fost o trăsătură tare de tot. Hai să vedem. A, nu.
nu cred. Oricum, la ultima lansare a venit peștele, oricum. Asta îmi doream, nu? N-am spus și ce pește. Asta a fost greșeala mea. Bun, prieteni, ce să zic? Cam asta a fost partida de, nu știu dacă am pescuit o oră, dar mi-am făcut așa un pic, am limpezit un pic mintea. Ați văzut, am pornit cu un călic foarte mic de 18 de la Preston, un forfac de 80 de centimetri de 0,12, iar n-am dat Method Green cu pelete amestecate și cu virmuș la capăt, mi-a adus, nu știu, 5-6 pești cât am prins eu, nu știu dacă am pescuit 40 de minute, e mult 40 de minute, da? Deci dacă am făcut, nu știu dacă am făcut 10-12 lansări la 3 minute, deci cam maxim 40 de minute, să zic. Nada nu s-a desfăcut din coșuleț, deci a venit trăsătura ultima, a venit destul de repede. Da, am început cât mai finuț la călig, am văzut, nu am produs decât pești mici, da, așa că am făcut o schimbare, am pus un călig de 12 și cum l-am pus la prima lansare, la nici un minut, un minut și jumătate a venit o frumoasă babușcă. După aceea am mai aruncat încă una și câțiva guvizi. Ce să zic, cam asta a fost partida ultra mega fast, așa și destul de scurtă. Până data viitoare, eu pescuit la Method Feeder, vă doresc fir întins, multă sănătate și să ne auzim cât mai repede la o partidă mai lungă, sper eu. Hai, vă salut și toate cele bune!